Lumea a dat conservatorismul japonez ca mort în fața invaziei gadgeturilor chinezești, dar 2026 marchează începutul unei ofensive nemiloase. Japonia nu a dormit. A perfecționat un contraatac bazat pe inginerie de supraviețuire, care va face ca ecranele gigantice ale concurenței să pară jucării stricate. În timp ce alții vând obsolescență programată, mărci precum Toyota, Nissan și Isuzu lansează mașini proiectate să funcționeze în continuare în anul 2050. Este sfârșitul armistițiului. Astăzi, disecăm cele 15 bestii care vin să revendice tronul global. Începem. Numărul 15. Subaru Baja. Subaru a decis că 2026 este momentul perfect pentru a achita o datorie istorică față de cei mai fideli adepți ai săi. Revenirea modelului Subaru Baja nu este pur și simplu un exercițiu de nostalgie, ci un răspuns tehnic la cererea crescândă de vehicule care pot gestiona cu aceeași solvabilitate o autostradă udă ca și un drum de pământ afânat spre munte. Noua Baja folosește platforma globală Subaru ranforsată, ceea ce îi conferă cel mai jos centru de greutate din toată categoria sa. Aceasta se traduce printr-o stabilitate pe care nicio altă camionetă cubenă nu o poate oferi, eliminând acea ruliu caracteristic al pick-up-urilor atunci când se iau viraje la viteze de autostradă. Sistemul de tracțiune integrală simetrică este, fără îndoială, protagonistul absolut al acestei inginerii. Spre deosebire de alte sisteme care se activează doar atunci când detectează o pierdere de aderență, sistemul Subaru trimite putere la cele 4 roți în mod constant. Pentru 2026, inginerii au integrat un nou mod de gestionare care permite o distribuție activă a cuplului, capabilă să frâneze individual roțile interioare într-un viraj pentru a îmbunătăți traiectoria. Sub capotă, marca a optat pentru un motor boxer de 2,4 litri turbo, care generează 260 de cai putere. Configurația cilindrilor opuși orizontal nu este doar o semnătură a casei, ci un avantaj mecanic care reduce vibrațiile și permite motorului să se așeze foarte jos în compartimentul frontal, îmbunătățind siguranța în caz de coliziune. Numărul 14. Mitsubishi L200/Triton. Mitsubishi L200, cunoscută pe alte piețe sub numele de Triton, a făcut un salt cuantic pentru anul 2026. Mitsubishi a lăsat în urmă ani de actualizări minore pentru a prezenta o platformă complet nouă, dezvoltată cu o rigiditate structurală care a crescut cu 60% față de modelul anterior. Această schimbare nu este doar pentru a îmbunătăți siguranța, ci pentru a permite noului sistem de suspensie să funcționeze cu o precizie milimetrică. Designul exterior abandonează curbele line din trecut pentru a adopta o estetică pe care marca o numește scut dinamic, cu linii foarte unghiulare și o grilă frontală care proiectează o imagine de invulnerabilitate totală. Marea bijuterie a coroanei la L200 din 2026 este noul său motor de 2,4 litri cu dublu turbocompresor. Această configurație permite atingerea a 204 cai putere, dar cel mai important este că livrează 470 Nm de cuplu de la doar 1500 de rotații pe minut. Această livrare de forță aproape instantanee este ceea ce utilizatorii profesioniști ai Mitsubishi au cerut pentru a putea pleca de pe pante abrupte cu sarcină maximă fără a forța ambreiajul sau transmisia. Cutia de viteze automată cu 6 trepte a fost recalibrată pentru a oferi trepte de viteză mai scurte și mai eficiente, optimizând consumul de combustibil în cicluri de lucru grele. Numărul 13. Toyota Stout. Toyota a identificat un gol imens pe piața actuală, dispariția pick-up-urilor mici și accesibile. De aceea, pentru 2026, resuscită numele Stout pentru a da viață unei camionete care își propune să fie coșmarul oricărui producător care încearcă să concureze la preț și calitate. Toyota Stout nu este o Tacoma simplificată. Este un vehicul proiectat de la zero, cu o filozofie de eficiență maximă și durabilitate de bază. Obiectivul este clar: să ofere o camionetă japoneză legitimă la un preț care să înceapă sub $25.000, ceea ce o face o opțiune irezistibilă atât pentru flotele de companii, cât și pentru tinerii care au nevoie de primul lor vehicul de transport. Pentru a atinge acest preț fără a sacrifica calitatea mecanică,
Toyota a folosit o variantă a platformei sale modulare care prioritizează simplitatea. Stout utilizează un motor de 2,5 litri cu 4 cilindri cu aspirație naturală care livrează oneste 203 cai putere. Prin evitarea utilizării turbocompresoarelor complexe în versiunea sa de bază, Toyota asigură o întreținere mult mai economică și o longevitate mecanică ce poate depăși cu ușurință 500.000 de kilometri. Transmisia este o cutie automată cu 8 trepte, care a fost testată pe milioane de unități la nivel mondial, garantând că piesele de schimb și serviciul tehnic sunt accesibile în orice colț al planetei. Numărul 12. Nissan Titan. Nissan Titan se află într-un moment dulce-amar în 2026. În timp ce circulă zvonuri despre ieșirea sa de pe piața nord-americană pentru a face loc modelelor electrice, versiunea actuală a Titan a devenit cea mai inteligentă achiziție pentru cei care caută puterea japoneză maximă într-un format de dimensiune completă. Nissan a decis să doteze Titan din 2026 cu toate echipamentele posibile, transformând-o într-o ediție specială de adio, care oferă mai multă valoare pentru fiecare dolar investit decât concurenții săi direcți. Este ultima șansă de a deține o camionetă de dimensiuni americane cu sufletul și fiabilitatea ingineriei Nissan. Inima Titanului rămâne impunătorul motor V8 de 5,6 litri din familia Endurance. Acest motor produce 400 de cai putere și 560 Nm de cuplu, oferind un sunet și o senzație de putere pe care motoarele moderne cu 6 cilindri pur și simplu nu le pot reproduce. Transmisia automată cu 9 trepte funcționează impecabil pentru a menține acest motor enorm în zona sa optimă de performanță. În plus, versiunea Pro 4X este echipată cu amortizoare Bilstein de înaltă performanță și un diferențial spate cu blocare electronică, ceea ce o face una dintre cele mai bune opțiuni pentru off-road-ul greu direct de la dealer. Numărul 11. Mitsubishi Raider. Numele Raider a rămas în uitare mult timp, dar pentru 2026, rapoartele interne indică faptul că Mitsubishi pregătește revenirea sa triumfală. Conceptul din spatele noului Raider este de a profita de alianța globală cu Nissan pentru a crea un pick-up de dimensiuni medii care să se situeze la un nivel diferit de L200. În timp ce L200 este o unealtă de lucru globală, Raider din 2026 vizează o piață care caută un design mai agresiv, o cabină mai lată și o configurație mecanică orientată spre stilul de viață activ și performanța ridicată în afara drumului. Strategia tehnică pentru Raider implică utilizarea unui șasiu partajat care i-ar permite să monteze un motor V6 biturbo de 3 litri, capabil să genereze peste 350 de cai putere. Aceasta ar plasa Mitsubishi în concurență directă cu versiunile de înaltă performanță ale altor mărci. Ideea este de a oferi o camionetă care nu numai că este capabilă să transporte o tonă, ci și să poată traversa dune de nisip la viteză mare cu o suspensie cu cursă lungă, proiectată specific pentru a absorbi impacturile severe. Se vorbește despre încorporarea unui sistem hibrid plug-in opțional, moștenit de la tehnologia de vârf a Outlander, ceea ce ar permite lui Raider să circule în modul pur electric timp de 70 de kilometri, înainte de a activa motorul cu combustie. Numărul 10. Toyota Hilux a noua generație. Sosirea celei de-a noua generație a Toyota Hilux marchează un moment de referință în istoria ingineriei auto japoneze. După aproape un deceniu cu platforma anterioară, Toyota a decis ca 2026 să fie anul în care cea mai faimoasă camionetă din lume pentru durabilitatea sa va evolua spre eficiență fără a pierde niciun gram din robustețea sa caracteristică. Provocarea pentru ingineri nu a fost doar să creeze o nouă camionetă, ci să convingă pe cei mai tradiționali utilizatori că tehnologia de hibridizare ușoară de 48 de volți este complementul perfect pentru legendarul motor turbodiesel de 2,8 litri. Acest sistem nu este conceput pentru ca camioneta să funcționeze în mod pur electric, ci pentru a asista în momentele de efort maxim, cum ar fi pornirea de la zero sau recuperările de viteză sub sarcină grea.
Sistemul microhibrid al Hilux din 2026 utilizează un motor generator acționat prin curea care recuperează energie în timpul decelerării și o stochează într-o baterie compactă de litiu situată sub scaunele din spate. Această energie este utilizată pentru a alimenta sistemele electrice ale vehiculului atunci când motorul termic se oprește la opriri, permițând o funcționare mult mai lină a sistemului de pornire și oprire automată. În ceea ce privește performanța, aceasta se traduce printr-o reducere a consumului de combustibil de până la 10% în cicluri urbane și, cel mai important pentru lucrători, o creștere de 30 Nm de cuplu suplimentar în intervalul de turații scăzute. Structura Hilux se bazează acum pe platforma modulară șasiu pe cadru pe care o împarte cu Land Cruiser 300, ceea ce înseamnă că rigiditatea torsională s-a îmbunătățit drastic, permițând suspensiei spate cu arcuri lamelare să fie mai flexibilă și mai confortabilă, fără a compromite capacitatea de transport de o tonă. Numărul 9. Nissan Frontier Pro 4X. Nissan Frontier Pro 4X din 2026 reprezintă apogeul a ceea ce poate realiza o camionetă de dimensiuni medii atunci când uită de tendințele trecătoare și se concentrează pe performanța pură în afara asfaltului. Nissan a ascultat entuziaștii care cer vehicule gata de aventură fără a fi nevoie de modificări de la terți. Această versiune nu este doar un pachet estetic. Este o reinginerie profundă a sistemului de suspensie și tracțiune. Utilizarea amortizoarelor marca Bilstein, calibrate specific pentru această platformă, permite modelului Frontier să absoarbă impacturile de înaltă frecvență pe drumurile de pământ la viteze considerabile, menținând întotdeauna controlul direcției și evitând săriturile excesive ale punții spate. Mecanic, Nissan își menține angajamentul față de motorul V6 de 3,8 litri cu injecție directă, care livrează 310 cai putere. Este unul dintre cele mai puternice motoare cu aspirație naturală din clasa sa, oferind un răspuns liniar și previzibil, vital atunci când se negociază o ascensiune tehnică peste pietre unde un turbolag ar putea provoca o pierdere periculoasă de tracțiune. Transmisia automată cu 9 trepte a fost optimizată pentru 2026 cu o gestionare termică îmbunătățită, permițând remorcarea a până la 3000 de unități de greutate în kilograme, fără ca fluidul cutiei să atingă temperaturi critice. Sistemul de tracțiune integrală include o cutie de transfer electronică cu 2 viteze, cu rapoarte de viteză scurte, care multiplică fenomenal cuplul pentru situații de salvare sau noroi adânc. Numărul 8. Mitsubishi L200 electrică. Mitsubishi a decis să facă un pas îndrăzneț, prezentând varianta complet electrică a iconicului său L200 pentru piața din 2026. Această mișcare nu urmărește să înlocuiască imediat versiunile diesel, ci să ofere o alternativă viabilă pentru companiile miniere, agricultura tehnologizată și flotele urbane care operează în zone cu restricții de emisii. Arhitectura acestei camionete a fost modificată pentru a găzdui un pachet de baterii de 80 de kWh în secțiunea centrală a șasiului, protejat de o structură ramforsată tip cuib, care previne orice deteriorare cauzată de impacturile inferioare. Utilizarea a 2 motoare electrice, câte unul pe fiecare axă, îi conferă o tracțiune integrală inteligentă care poate distribui 100% din cuplu către o singură roată în câteva milisecunde, dacă sistemul detectează o patinare. Puterea combinată a acestor motoare atinge 350 de cai putere, dar cifra care impresionează cu adevărat este cuplul instantaneu de 600 de Nm disponibil de la 0 rotații pe minut. Această caracteristică face ca L200 electric să fie surprinzător de agil, chiar și atunci când transportă sarcina sa maximă în benă. Autonomia estimată conform ciclului de testare standard este de 450 de kilometri, o cifră mai mult decât suficientă pentru majoritatea zilelor intense de muncă. În plus, Mitsubishi a implementat tehnologia de încărcare bidirecțională, ceea ce permite ca pick-up-ul să funcționeze ca o bancă de energie portabilă enormă, capabilă să alimenteze unelte electrice grele,
sisteme de iluminat sau chiar o locuință mică în caz de urgență, livrând până la 3,6 kW de ieșire prin prize integrate în benă. Numărul 7. Toyota Tundra e-Force Max. Toyota Tundra e-Force Max din 2026 este răspunsul definitiv al ingineriei japoneze la credința tradițională că nu există un substitut pentru cilindreia unui motor V8. Combinând un motor V6 de 3,5 litri cu turbocompresor dublu și un motor electric integrat între bloc și transmisie, Toyota a atins cifre de performanță care depășesc aproape orice motor atmosferic cu 8 cilindri de pe piață. Vorbim de 437 de cai putere și un cuplu masiv de 790 de Nm. Acest sistem hibrid de înaltă performanță nu se concentrează doar pe economisirea combustibilului, ci pe oferirea unei curbe de putere plate, care permite o accelerație viguroasă și o capacitate de remorcare de aproape 6 tone, cu o ușurință uimitoare. Cheia sistemului i-Force Max este bateria sa de hidrură metalică de nichel care, deși este o tehnologie mai matură decât litiul, oferă o durabilitate și rezistență termică superioare pentru utilizarea intensă așteptată de la o Tundra. Motorul electric de 48 de cai putere își aduce cuplul imediat, eliminând orice urmă de întârziere a turbocompresoarelor și oferind o plecare de pe loc care se simte mai mult ca cea a unui vehicul sportiv decât a unei camionete de 3 tone. Transmisia automată cu 10 viteze a fost ranforsată intern pentru a suporta forțele de torsiune enorme, permițând schimbări de viteze aproape imperceptibile care optimizează atât confortul cât și eficiența. Numărul 6. Isuzu D-Max electrică. Isuzu, gigantul motoarelor diesel industriale, a surprins lumea cu prezentarea D-Max electrice pentru anul 2026. Ceea ce face ca această lansare să fie atât de relevantă este abordarea pragmatică a mărcii. Au creat o camionetă electrică care menține exact aceleași capacități de muncă ca și versiunea sa cu combustie. În timp ce mulți producători sacrifică capacitatea de remorcare sau sarcina utilă pentru a găzdui bateriile, Isuzu a proiectat o structură integrată care permite D-Max electrice să remorcheze 3500 de kilograme și să încarce o tonă completă în bena sa. Această realizare se datorează unui sistem de propulsie cu axă rigidă, spate cu motor integrat, o soluție de inginerie robustă care minimizează pierderile de energie și maximizează livrarea forței către roțile spate. Motorul electric generează o putere echivalentă cu 177 de cai putere, dar cu un cuplu de 325 de Nm disponibil constant. Bateria de 60 și 6,9 kWh a fost testată în cele mai extreme climate, de la frigul arctic la căldura sufocantă a deșertului australian, garantând că performanța camionetei nu este afectată de temperatura ambientală. Isuzu a menținut simplitatea în designul habitaclului, prioritizând durabilitatea și ușurința în utilizare, cu comenzi fizice mari care pot fi operate cu mănuși de lucru. Sistemul de frânare regenerativă are mai multe niveluri de intensitate, permițând efectuarea coborârilor abrupte cu sarcină grea, utilizând doar motorul electric pentru a frâna vehiculul, ceea ce reduce drastic uzura frânelor convenționale. Numărul 5. Toyota Tacoma. Toyota Tacoma din 2026 își consolidează poziția de cea mai vândută camionetă de dimensiuni medii din regiunea Americii de Nord, dar de data aceasta o face cu o propunere care redefinește conceptul de pregătire din fabrică. Marea noutate este varianta Trail Hunter, o ediție concepută de la zero pentru supraechipare și expediții pe distanțe lungi. Spre deosebire de versiunile orientate spre viteză în deșert, Trail Hunter se concentrează pe capacitatea de încărcare constantă și durabilitate pe terenuri tehnice lente. Pentru a realiza acest lucru, Toyota s-a asociat cu specialiști în echipamente de aventură pentru a integra componente pe care, în mod normal, un utilizator ar trebui să le instaleze independent, pierzând garanția din fabrică. Inima Tacoma Trail Hunter este motorul hibrid i-Force Max de 2,4 litri cu 4 cilindri și turbocompresor. Acest ansamblu oferă 326 de cai putere și un cuplu impresionant de 630 de Nm, depășind semnificativ motoarele V6 ale concurenței.
Integrarea unui motor electric de 48 de cai putere în transmisia cu 8 viteze permite ca cuplul să fie aproape instantaneu, un aspect vital atunci când se încearcă depășirea unui obstacol stâncos cu încărcare completă. Suspensia a fost încredințată amortizoarelor marca Oldman Emu, cu rezervoare la distanță și o reglare specifică pentru a susține greutatea suplimentară a barelor de protecție din oțel, a pragurilor de protecție și a sistemelor de depozitare în benă. Numărul 4. Nissan Patrol Pickup. Nissan Patrol Pickup din 2026 reprezintă una dintre cele mai fascinante anomalii ale industriei automoderne. În timp ce lumea se îndreaptă spre electronica complexă și digitalizarea totală, Nissan menține în viață platforma Y60 și unul pe piețe specifice din Orientul Mijlociu și Australia. Această camionetă este, în esență, o capsulă a timpului perfecționată. Nu urmărește să fie cea mai rapidă sau cea mai luxoasă, ci să fie singura care continuă să funcționeze atunci când temperaturile depășesc 50 de grade Celsius și nisipul fin al deșertului încearcă să pătrundă în fiecare componentă mecanică. Arhitectura sa cu axe rigide atât în față cât și în spate este o caracteristică ce a dispărut practic de la camionetele moderne, oferind o articulare și o rezistență la impacturi pe care sistemele de suspensie independentă nu le pot egala. Numărul 3. Toyota Land Cruiser Seria 70 Pickup. Toyota Land Cruiser Seria 70 este probabil cel mai respectat vehicul din istoria muncii grele. Pentru anul 2026, Toyota a realizat o actualizare magistrală care menține designul iconic din 1984, dar integrează componente mecanice de ultimă generație. Principala noutate este încorporarea motorului turbodiesel de 2,8 litri și 4 cilindri, cuplat la o transmisie automată cu 6 viteze. Această combinație, care ar putea părea eretică pentru puritanii motoarelor V8 diesel, s-a dovedit a fi mai eficientă, mai ușoară și capabilă să livreze cuplul maxim la turații mult mai mici, ceea ce facilitează munca pe pante abrupte sau terenuri cu noroi adânc. Structura seriei 70 continuă să se bazeze pe un șasiu tip scară din oțel extrem de gros, proiectat să dureze decenii fără a prezenta oboseală structurală. Spre deosebire de camionetele moderne care utilizează multă electronică pentru a gestiona tracțiunea, Land Cruiser menține blocaje de diferențial mecanice față și spate care se activează manual. Acest lucru garantează că vehiculul are tracțiune reală pe toate cele 4 roți simultan, indiferent dacă una dintre ele este suspendată în aer. Capacitatea de încărcare se menține la 1,5 tone pentru versiunile cu cabină șasiu, în timp ce capacitatea de remorcare atinge 3500 de kilograme fără efort aparent. Numărul 2. Toyota Hilux BEV. Toyota Hilux BEV, sau vehiculul electric cu baterii, reprezintă adaptarea celei mai fiabile platforme din lume la noua realitate a emisiilor zero. Spre deosebire de alți producători care proiectează camionete electrice pentru piața de consum în masă, Toyota a dezvoltat această Hilux gândindu-se în mod specific la mediile industriale controlate, cum ar fi minele subterane, porturile de încărcare și marile complexe de producție. În aceste locuri, ventilația este o problemă critică, iar zgomotul poate fi un factor de risc profesional. Hilux Electric elimină aceste probleme de la rădăcină, oferind o funcționare silențioasă și fără gaze de eșapament, fără a sacrifica durabilitatea șasiului care a făcut celebra Hilux. Sistemul de propulsie electrică a fost conceput pentru a fi modular. În loc de o baterie gigantică care adaugă o greutate excesivă, Hilux BEV utilizează un pachet optimizat care prioritizează timpul de încărcare rapidă și livrarea constantă a cuplului. Motorul electric, situat pe axa spate, livrează o putere de 150 de kW și permite camionetei să-și mențină dimensiunile exterioare intacte, ceea ce facilitează deplasarea în tuneluri înguste sau depozite aglomerate. Suspensia spate a fost ranforsată pentru a gestiona greutatea bateriilor, astfel încât centrul de greutate să fie mai jos, îmbunătățind stabilitatea vehiculului atunci când circulă pe drumuri industriale neregulate.
Numărul 1. Suzuki Carry. Primul loc pe această listă nu este ocupat de cel mai puternic sau cel mai mare, ci de cel mai inteligent. Suzuki Carry din 2026 este exemplul perfect de eficiență japoneză dusă la extrem. Cu un preț care se menține sub $10.000 în majoritatea piețelor sale de origine, acest mic pick-up de tip cabover, adică cu cabina deasupra motorului, oferă o capacitate de încărcare de aproape o tonă pe o platformă care măsoară mai puțin de 4 metri lungime. Într-o lume în care camionetele sunt din ce în ce mai gigantice și mai greu de manevrat, Suzuki Carry se deplasează pe străzi înguste și drumuri rurale unde o Tundra sau o Raptor ar rămâne pur și simplu blocate. Motorul de 1,5 litri cu 4 cilindri a fost rafinat pentru 2026, pentru a oferi un consum de combustibil care pare mai degrabă cel al unei mașini compacte decât al unui vehicul de marfă. Nu are turbouri complexe sau sisteme hibride costisitoare. Este mecanică pură și simplă, concepută să dureze sute de mii de kilometri cu o întreținere minimă. Transmisia manuală cu 5 viteze are rapoarte foarte scurte în primele trepte, ceea ce permite Carry să pornească cu încărcare completă chiar și pe pante abrupte. Bena de încărcare este complet plată și cele 3 laturi pot fi rabatate, transformând-o într-o platformă de încărcare accesibilă din orice unghi, o caracteristică pe care multe camionete mari au uitat-o. Panorama pick-up-urilor japoneze pentru 2026 ne lasă o lecție clară. Adevăratul lux într-un vehicul de muncă este liniștea. Fie că este vorba de sofisticarea hibridă a Tundrei, rezistența ancestrală a Land Cruiser seria 70 sau eficiența modestă a Suzuki Carry, toate împărtășesc un fir comun care este respectul pentru utilizator.